Statubos polițist am șomeră, mă biscile și rachet romibane, pe vitom. Astor beso, rato waginebo. Aha, astor besi plecam su xelot xisaatis bere. Arabi quratreba ar momaxia. Yanai tomshi var agel guriashi darchenili. Sofel shromashi. Agel dagvidit, tveni shroma mobqan da tveni japa mobqan. Su xelot xisaatis bere. Bamshebia gaqiduli var mankanashi. Astor beba momaxia quratreba. Agel bamshebich qidana grasfirise bamshebi qas magarashi da. Shemes Statubos polițiași mibarem. Lăsați pe să mibarem. Astorbeți tu agile. Regați u xader bere astorbeți de dașeveți. Asta vediți de astorbeți. Fără spichetet. Regați cu de dar am curat mă sarmaxem. Bam să mi-a găsit pe masi civeși. Saçai keda. O xazi bere. Are pe ele semos. Agem gaps. Bam să mi bagas da din lampia. Maganar çada. Ideea kitați lo da plecos. Sasra po televizion mi saças. Damosida da mekmalet de dașeveți.